Curtea 1, da? Domnul, uitați, vine și mă filmează, este Mureșan Alexandru, de la Copeneciu. De ce sunt filmată de oameni, fără acordul meu? De ce nu mă filmează? Sunt în tipuri, da? Dar nu ai voie să mă filmezi dacă nu dau eu voie. Deci vă rog foarte mult, nu aveți... Ia uitați. Deci vă rog să veniți și întrerupeți filmarea. Haideți, domnul, să vorbiți, să spuneți care este problema. Da, nu vedeți ce faci, cum e? Îl vedem, e treaba lui, nu are ce face cu filmarea. Deci sunt în timpul programului până la ora 7. Afișează peste tot, face poze, tot felul de Deci cu acest om ni s-a spart, nici nu s-a șters bine. Deci vineri ne-a spart a doua oară. Doamne, dumneavoastră a sunat la noi acum. Așa, pentru că acest om mă amenință aici, că de aici nu ies decât moarte. Deci, aveți pe cineva care să probeze acum, v-a zis el? Doamna Andrei, dacă cu care Dați-și mie avem... buletinul dumneavoastră, vă rog. El nu reprezintă pe doamnă, ce calitate? Cum adică o reprezintă? Măi, dar nu trebuie să vină să mă filmeze împreună cu Copeneciu. Deci pentru ce mă filmează? Care este? De ce mă filmează și unul și altul? Pentru ce sunt filmată? Sunt în timpul serviciului. Pentru ce sunt filmată? Cine poate să mai spună mie că ați fost amenințat acum de dânsul? Doamna Andrei, dacă vine nu. Vreau să plătesc și eu. Deci, doamna Andrei, doamna Andrei. Veniți, doamna Andrei. Domnul, nu chideți cursa, doamnă. Dar îți permis tu să intri? Ia-i, domnule Geanta, dar cu ce? Aici e casier, aici este cancelie.